aici este Andrei și înainte să încep v-aș ruga foarte mult să apăsați butonul ăla de like. Și astăzi vreau să vă zic că mi-am făcut și eu aici o chestie de asta. Arată foarte frumos, dar pentru mine arată destul de recent. Poate unul o să zică, bă, da, e urât. Dar n-am putut eu să fac multe chestii. Să vând 2 emeralde și de 2 emeralde o să-mi cumpăr. De cât bani am? Bani. 4375. Bine, OP, bine chiar. Bine, bani mulți, a? Zici că ești Miliardar. Și chiar sunt miliardar. Zici că nu mai se termină banii. Că ce lustica e? Ce să vând eu emeralde, nu? Nu e un câine. Nu mai iau. Știi cum e câinele? Ăla sunt ouă de la așa Nu micuțe. se vinde. 10. Da. Nu-mi iau, lasă. Nu, că n-am bani. Nu ai destule fonduri. Ia cât? Cât ai luat? N-am puțin bani. N-am puțin de bani, dar am mult bani. Ce să-i că iau? Ouă de câine, Nu ouă de vreau. câine, ouă de câine. Aș băci. Și-a luat câinele ăla. Neni, Fac pe dacă aici un lag. Da. câinele te ajută, dacă dai cu nou, te ajută și câinele. Am și aici o nicovală. Cum că cât am filmat și eu, cred că puțin, vreo 2 minute. Să mergem jos, mai dăm un pic la asta. 1, 2, 3. Oh.
Bun. Aveți că am un arc de foarte bun și n-am săgeți. Două. George, cum se fac săgeți? Săgeți? Pene n-am. De ăsta și din iron. Din iron nu se face. Nu vreau săgeți, că am arc ca lumea. Nu știu de ce ți-ar trebui la Skyblock. Bă, hai, nu mai creșteți. Nu știu ce ți-ar trebui la Skyblock. Neni, La Skyblock. nostru, ia, ai vreme. Ce o să fac eu în episodul ăsta? Chiar nu știu. Ai vreme. Chiar nu știu. Cum fără pene? Nu pot. Gigi, Gigi, fratele meu. Am și o fermă mare aici, sunt pumpkin. Slash is by spawn. Așa. Am ajuns la spawn. Fiind unstel, nu mai, gata. Armuți, bănuți. De ce? O să... Îmi trebuie două. Câte 102. Deci... Bali. Câți am? Am 387. Și eu acum... O să vin de ăsta. Hai că-mi fac și un portal spre Nether. Dar o de au o chestie de aia cu mine. Dar unde o să-mi pun eu portalul spre Nether? La Envy. Care conche? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Nu merge. Cred că da. Nu mai trebuie unul aici. Ce? Să lag. Mai spate. Tati, cu camera asta să vezi curat. Atunci să te mai vin unul și mie încă unul. Că mai trebuie una, două. Neni, stai în picioare, te rog. Te rog. Taci. Stai, te rog. Spap. Câți bani ai? 2. Cum doi? Dacă e 2 acolo. Păi nu, aia e altceva.
395. Dar eu știu, deschide curul. Nu trebuie să stai în picioare. Hai da! Hai da! Hai da! Dar cât am filmat? Lasă-o poartă! Un oameni bun, cam atât cu aici. Hai să fac totuși chestia aia de Dar acolo. deschide-te stai un pic în picioare. Te rog! Nu mai lasă-mă. Hai da! Bun, oameni bun, cam atât cu acest episod. Eu am fost Andrei și noi ne vedem data viitoare.